Imediat aduce acum niște FT-uri și o să faci o provocare bonus pentru voi. Că poate cineva să spargă gheața cu... Vine imediat. Acum să aduc... Păi, uite-l vine. Uite la ce am aici. Câte ai? Deci una de asta are 3 grame, am 3. De pui una lângă alta. Ba. Și da, dar trebuie brichet antivânt ești. Păi am antivânt. Bun. Să-i rup hârtia asta. Nu, că hârtia ce poate arde și aprinde fitirurile. Zici? Da. Era bine dacă aveai o petardă, deci e normal, știi? Să pui cât de praf acolo. Băi, nu-s prea multe? Nu-s prea multe, nebunule. Cum, măi? Băi, perfect, încă mai trebuie eu. Ui, tu ești prost. Ui, asta crapă, asta pe bunică. Că gândește că una are 3 grame. Să treci cu 3 câte acolo între... 15 grame pulă. 15 grame dinamită curată pulă. Hai, te-i drumul. Băi, crapă asta. Crapă, Băi, o crapă. Hai că-i dau pulă. Câți oameni sunt? Ai 1200 de oameni. Băi, crapă asta pulă. Nu crede. Băi, o crapă. Băi, o crapă, ești prost? Nu, că nu-s de alea mici, sunt de alea mari, de 3 grame astea. Nu sunt FT-uri de astea normale. Stai că fac altceva. Nu vreau să mor în capă și pula voastră. Ia dă-te. Dă-te. Dacă aruncă roaba în sus, ba pula nea. Face o probă, să înțeleg. Dă-te de aici. Da, antivânt. Unii aia antivântul. Am pierdut-o și pula. Deci poate ai aruncat-o când ai aprins ăsta. Zici? Da, și când știi ce cu ea. Caută pe aici. Haide, dai că dau așa. Dar nu mai are gaz. E antivânt, dar nu mai are gaz. Hai că dau așa, hai. Haide. Nea. Eu făcut ceva că n-am văzut. Eu n-am văzut, eu făcut ceva? Uite leacă ce am mâncat în pula ta. Hai că-i dau cu 4. Nu văd că-mi poate să la deal. Lasă lumină aici. Studiez-o cu Mila. Hai să văd dacă zile, știi? Bine. Mă cavași pula voastră. Hai, urcă-te! Vai. Tare caie, tare asta. Tare roaba asta, mâncați.
Gândește că e de 3 grame o din aia. Nu mă duc. Vreți în seara asta? Vreți în seara asta artificii cu 100 de focuri sub cadă? Deci 100 de focuri, artifică din aia mare, nu? În seara asta sau mâine? Hai că mă duc să cumpăr artifică. Mă duc să cumpăr artifică din aia. 5 milioane una din aia, mâncava și pula voastră. Mă duc să cumpăr artifică și intru pe live. Mă duc să cumpăr artifică și intru pe live. 200 de focuri. Hai. Vă aștept pe live în jumătate de oră.